Salut, sunt Florin de pe tutorialevideo.info și astăzi vă voi arăta cum să vectorizăm anumite obiecte în Corel folosind unealta 3-point curve. Bun. Unealta 3-point curve este situată aici, lângă freehand și ea funcționează astfel. Atunci când ții clicul apăsat, pornește dintr-un punct și se face o dungă. Cât de mare, cât de mică, nu contează. După ce vreți, de exemplu, dimensiunea dorită, o alegeți, să zicem că e atâta, și lăsați, ea nu va dispărea, dar în schimb se mișcă. Chiar dacă nu țineți nimic apăsat, ea se mișcă și ia o anumită curbură în funcție de ce doriți. De exemplu, vreți mai mic, e mai mic, după care continuați. Dar trebuie să continuați din punct. Pentru că odată ce le împletiți, trebuie ele să ajungă să se unească punct cu punct și să fie un corp plin. Pentru că dacă scapă pe undeva și undeva nu este unit, nu puteți să le umpleți de culoare. Bun. Și atunci să zicem că vrem să facem așa, un ou sau un oval sau ceva de genul, cu 3-point curve. Și ducem nod la nod. Și ca să vedem dacă sunt bine, dăm o culoare. Bineînțeles, dacă am făcut, vedem culoarea. Bun, avem culoarea. Ok. Și acum să zicem că avem, pardon, un măr. Și fix de conturul lui avem nevoie pentru că facem un flyer, o campanie de promovare a produselor bio. Să zicem că pentru aia avem nevoie de vectorul unei măr și nu-l găsim pe internet. Bun, ce să facem? Sunt mai multe variante. Putem da trace bitmap și atunci îl găsește, dăm outline trace și să zicem high quality image. Ne deschide și ne oferă un preview before and after. El practic ia în pată de culoare mai mulți vectori. Ar fi așa, dacă aranjăm puțin detail-ul, se modifică un picuț. Când dăm OK, avem un vector. Deci avem aici fiecare dintre chestiile astea, dacă le dăm ungroup, sute și sute de bucățele. Bun, dar nu avem de chestia asta, nu avem nevoie de un contur. Putem lua asta și le dăm negru și asta, dar să fim sincer, nu arată foarte bine. Bun, și atunci ce facem? Dăm delete, lăsăm poza în treaba ei, o mărim cât se poate și ne apropiem. Selectăm 3-point curve și ne apropiem un picuț. Bun. Începem, mergem exact pe contur. Dacă nu mai ușor, putem da la view și selectăm wireframe. Opțiunea să vedem wireframe. Și atunci vedem pe wireframe se vede tot scheletul vectorului. Și cum avem o poză, de exemplu, contrastul între gri și alb pare să fie un picuț mai puternic. Și atunci venim, selectăm, începem de aici și ducem câte un picuț. Am lăsat și îndoim astfel încât să capete forma pe care o căutăm noi. Bun. De aici iarăși revenim până aici. Nu mergem foarte mult pentru că e posibil să fie o curbă mai specială și să nu ne putem mula după aia și atunci nu mai ne enervăm. N-are rost să ne enervăm, lucrăm frumos de la început și bine. Bun, o lăsăm. Am un control-Z că nu știu ce Dumnezeu s-a întâmplat. Așa. Bun, mergem puțin tel mai jos și luăm în continuare. Avem mare grijă să pornim și să încheiem la nod. Pentru că dacă nu încăiem la nod, nu putem să le unim. La sfârșit și să le umplem cu culoare. Și nu ne trebuie să le umplem cu culoare pentru că avem nevoie de ele așa. Nu transparente. Bun. Până acum merge totul foarte bine. Asta. Să zicem că nu ne-a prea plăcut. Am un control-Z, iarăși control-Z. Bun. Facem așa.
Continuăm cu desenatul. Și așa frumos, după fiecare hârbătă și noi trebuie să fie o oarecare naturalețe. Dacă nu este chiar 100%, putem ulterior, în ultima instanță, să renunțăm la anumite puncte, la anumite noduri din curbă și să redea un pic mai natural forma mărului. Bun, momentan ne descurcăm foarte bine într-un timp relativ scurt. Se putea și mai bine, dar e ok așa. Nu este concurs. Treaba bună, se face așa. Bun. Urmărim frumos toată frunza. De exemplu, poate nouă nu ne trebuie chestia aia, nu ne place, nu e nicio problemă. O lăsăm așa, o ignorăm și avem o frunzuliță mai drăguță, zic eu. Nu e aia frunzulița perfectă, probabil celelalte frunzulițe făceau mișto de ea, dar noi o acceptăm așa pentru că e frunzulița noastră. Ok. Facem și codiță. O codiță groasă pentru că e frunzuliță sănătoasă. Și a noastră. Bun. Așa. Avem codița făcută. Și așa este. Bun. Dăm un click. Dăm zoom out. Și cum ne putem da seama dacă e ok? Selectăm Enhanced din nou și aplicăm o culoare. Dacă se colorează, înseamnă că am prins nod la nod și toate sunt bune. Perfect. Bun. Ce avem? Avem pur și simplu forma unui măr. Avem un vector care este al nostru, nu este furat de pe internet. Îl putem salva și îl putem folosi ori de câte ori avem nevoie. Îl putem multiplica. Putem face absolut ce vrem cu el. Nimeni nu ne va avea niciun fel de grijă. Putem modifica. Dar noi avem nevoie de el așa cum este. Vom da puțin la poziție. La Rango Transformation. Zicem că vrem mai mult. Așa. Pentru că este verde și zicem că mere treaba. Așa. Nu fac niciun măr, nu e chiar atât de roșu. În fine. Pe acolo. Și avem așa. Pentru că noi avem o oarecare, este chiar de toamnă târziu. Ceva de genul, este ok. Avem nevoie de merele astea, nu le-am avut, acum le avem. Bun, cam așa se vectorizează merele. Mai putem face rapid și o banană, o formă mai simplă, să căpătăm și formele. Bun, pentru asta ce facem? Luăm poza cu banana. Din nou, dăm zoom pe ea și selectăm 3-point curve. Aceeași chestie facem, dacă vrem și ne ajută și ne mai comod, selectăm wireframe, dar cum e galben cu alb, mai bine se vede galbenul cu alb decât griul ăsta foarte, foarte, foarte deschis. Așa că lăsăm, este un contrast mai puternic, merge, ne apropiem cu încredere, poza, sperăm că avem de o rezoluție bună, avem, ok. Cum nu este super complexă forma de banană, nu trebuie să fim foarte, foarte prinși în ea. Bun, am așa, este un zoom perfect. Și începem iarăși aceeași poveste, redăm dungile ei. Este mult mai ok decât să selectăm altceva să facă pentru noi această chestie. Mai bine să facem cu mâna noastră, poate vrem să modificăm, e mai bine să ne învățăm așa. E mai bine să trecem de la greu la ușor decât invers. Selectăm iarăși. Frumos așa dunga. Cât de natural se poate. Acum nu e la mine chiar acum. Nu mi-a ieșit 100%, dar mă veți ierta. Facem așa, puțin tel. Bun. În continuare,
puteți întreba de ce alegem să vectorizăm toate chestiile astea. Pentru că, sincer, este o idee foarte bună. Când, dacă vă decideți să lucrați în Corel, să vă acomodați, eu, sincer, așa am fost învățat de la început, să iau totul de la zero. Am avut cel mai bun mentor din lume, cel mai bun profesor și ea așa mi-a spus. Trebuie să încep cu ce mai ușor și să am multă răbdare dacă vreau să fac ceva. Am ascultat-o, a avut dreptate, chiar nu mi-a plăcut și în plus este mai bine, de exemplu, dacă vreți să faceți anumite chestii, mai bine să vectorizați în timpul liber orice, de la siluete ale persoanelor, la nu știu, siluete de arme, cuțite, fructe, mașini, tot. În vector arată foarte frumos și le puteți mări, le puteți spune, eventual să faceți printuri pe dimensiuni mari. Fără să-și pierde din rezoluție. Asta e plusul vectorului. Ok. Așa, ești ok aici. Bun. Așa. Și asta e. Iarăși dăm un zoom out. Să vedem dacă am făcut tot cum trebuie. Dăm o culoare. Perfect. Punem, ștergem poza, nu mai avem nevoie de poză. Avem vector, acum vectorul ăsta putem face cât de mare vrem noi. Își va păstra calitatea. Îi dăm o culoare mai frumoșică. Nu, am zis mai frumoșică. Hai că facem un fountain rapid. Și am atât. Bun, și avem și o banană. Avem deja materialele care ne le trebuie pentru această campanie. Vă mulțumesc foarte mult pentru vizualizarea mea și a tutorialului meu. Pe mine nu mă prea puteți vedea. În fine, în următoarele tutoriale vă voi arăta cum se transformă textul în curbe și cum poate lua anumite pattern. Bun, vă mulțumesc foarte mult pentru vizualizarea tutorialului meu. Sunt Florin de la tutorialevideo.info. Ne revedem la clipurile viitoare. Numai bine. Pa, pa!